Salutare băieții, astăzi ne jucăm CSGO cu Noxy, Akamatei. Vă pup. Și băgăm și noi un meci așa că trebuia să primești ceva pe ziua de astăzi și n-aveam ce și am zis că dacă tot. Și da, hai bă de meci. Bine. Foai, să mă deja. Oh, ce am ban? E bine hărțile astea? Da, Știi Ancient și Nuke? da. Da. Iii. Cam palmă, nu? Fă pauză prostă. De ce? Cât durează un înțeleg aici. Nu contează mă de așa, că nu mai stau, că după aia trebuie să editez și n-am chef. Bine. Uite, Dacă mai vreți de DSS, vreau să lăsați un comentariu. da bă. Așa, hai să mă flexez și eu cu ce skin-uri am. Hai, lasă că dacă e Așa. drept, dă-și. Deci am și eu AVP-ul ăsta frumos. Am AK-ul ăsta frumos. Cred, nu știu ce mai am, cred că nu, stai. Am ceva pe ăsta? Nu, aveam. Dar nu mai am, că le-am vândut. Nu mai merge. Da, și mai am și la CT, o să mă uit și acolo. Hai să vedem. Hai, mă, noapte bună. Frumos pe filmare 300 de FPS-uri, e bine. Deci, pitang, mă, ce așa, o să-mi iau un Tecno. Hai să vedem. Haideți, pa, băieți. Papă, băi, Rush! And just go long, kill the first man and go home. Băi, Da. 30 ore, băi. L-a rupt. Ia Scoate vezi cap. asta. Ia. Ia, Mă. opa. Hopa, nu mai. Hai pe mid. Oh, oh, mai stăm noi. Olea. Nu, îi dau. Vezi că mamă. Vezi că e în dreapta acolo pe mid, gen, cum ieși în apă. Mai ieși în stânga, ieși în dreapta. Mamă, și că Bă, da. tragi cu pietre. Nu se pune. Bă, dacă pierdem aia, noi nu suntem foarte buni. Adică suntem la noastră zi. Nu. Da, Nu e zi bună, că am început prost, că în rest da. e bine. Mhm. Hai pe mid direct. Dacă dau smoke, taci. Nu știu ce smoke dau, nu știu cum se numește. Dar eu dau. Băga-mi-și gura lui că mi se blochează mouse-ul, nu puteam să trag. E bine. Mă fac de râs pe aici că nu știu să mă joc. Dați-vă în pula mea că eu de E chiar aici, nu? Wow. Mamă, mamă. Bă, dar nu-mi place mie cu asta. Așa, în legătură cu filmatul, cred că mâine o să filmez iar în continuare la Resident Evil când îl jucăm pe Carlos. Dar nu știu ce e mâine. Mâine se lansează update-ul pe Carlos, nu cred că mai mă joc altceva în afară de 5M. Da, nu, că... Dacă vrei să facem un video cu 5M. Da, în care sunt paramedic, opa. Și ăsta e mafiot. Dar mi-am luat Faction War din cauza lui. Rosa negra. Că vine la mine directorul. Vezi că ai sancțiune. De ce? Că ai ajutat un mafiot. Unde? Pe server. Și am zis, dar ce e la server? Și că nu, că am filmare. Păi de ce nu mi-a arătat și mie? Nu că ai Faction Word. Dar de ce? Că ai ajutat un mafiot. De ce? Păi uite că am filmare. Păi cum? Păi uite, mamă și... Că mi-a dat sancțiune mai rău că l-am enervat după. Bă, hai să fie el sănătos. Adică, Doamne ajută. Mamă, mi-a căzut brățara de la mână. Bă, problema e că noi suntem căutați foarte mult de FUI la și ceilalți și de poliție. Da, adică dacă întrebați de numele meu pe 5M nu-i bine. Nu, de numele meu. De la La Rosa mine- Negra, la- dacă întrebați. Da, la paramedici e... Uite bă, vezi că am câștigat. Da, ai văzut cum s-a uitat ăsta, CT-ul ăsta la bombă? Ai... Mi-a căzut brățara și mai pot să pun. Hai, lasă. Ești cu crucei, domnul Jesus.
Dau pic pe mid, fii atent, dar mor din prima. Degeaba la prima. Deci am ieșit pe mid frumos. Dau flash, vi le iau și eu. Nu l-am luat. Apare Hai mă, că trece cineva i-a dat. Opa. No one big, go B. Mă duc, oh. E unul, is here, don't push. E mort, e killed. Oh, pirar. Bă, mă bat, fucking nigga, opa. Mid, low HP. Ma. Go push. Asta cred că o să fie cel mai handicapat episod. Bă, copilul ăsta nu știe să dea info? Mamă, spar cap. Se coplantul. Maybe short, careful. Yes, I'm watching. Bă, ți-am zis că e încălzirea asta. Da, adică nu aș ca ce se dă mult timp, bă. Da, 2 zile. Mamă, ce schimb parcare băiatul ăsta. Ce băiat. Alin, puiul bară jos, nămâini. Dacă ghiciți de la ce vine numai nu dau cine. Natriu, No. mangan, No. sau cum zice. Cine să ia, mă? Că n-am auzit de ei. Nu, că pe... Mamă. A, e la fizică, mă, chimie. Opa. Mamă! V-am zis că trebuie să mă încălzesc. Mi-am spart capul la băiat. Oooo. Deci punem așa frumos smoke. Crezi că mi-a dat. Bă, trageți-n ăla, bă, că faci. One mid, two mid. Vin doi din CT, vin doi din CT. 2 din CT. Nu. City. Când iese Allah Horbar. Mă uite cum stați toți. Exact. Nu mai iese CT. 3 de unde s-a dus Magiu. Dacă apare pe lung. Tragi pe lângă, pentru că ești slab. Da, mâncam e cu el. One is going long. Da. Nu, nu, nu. Băi. Imogen își durește la rândul lui, deci. Și ține băul tău. Imogen e un băiat Sigma. Bă, de treabă. Da. Bă, de gașcă. Mie gen îmi place foarte mult, numai vine de la Neagu Marius Ionuț ca idee. Adică numele lui Imogen. Și da. Eu l-admir foarte mult pe Imogen. I pick mid, IVP. Da, mă inspir de la Rafael cu videoclipurile gen ce postai la cum 10 ani postez eu acum. Opa! Ia mă că vine, bă, Sunt mulți băieți lung. unde-i? On long, very much people long. Pagame. Oh. Uelu. La Bă, pe nu, tragi pe lângă. Am deschis un sula, coaie. Nice try. Man, motherfucker. You pick up the bomb, I'll give the best shot for this. Направо. I like, I'm gay, so it's okay. Go B, yes. Toate Be așa. sharp, don't rush. Just play safe. Așa. Look under. Ăsta... I'm going B to plant the bomb. Bă, sunteți proști, mă, I'm coaie, not bă. going B anymore. Bro, what the fuck are you doing? Motherfucker. Da. A dat zvoncul să aștept. Să aștept ca un copil boschet aici și când iese o să pot să-l bat. Reschimb mid.
În dreapta profilului. Ma. Acolo, dreapta, acolo. Ține acolo. Bag-te după ăla și ține acolo. Bravo. Oh, S-a plusat. Oribil. m-a bătut cu arma mea, ești prost. Nice reload, bro. Sibov. Humble mi Kovac. I'm going short. Yeah. Yes. Bă, dar nu mai ții minte cum să dau un smoke, că vine să sparg asta aici. Mi-am luat mare... Nu știu ce shotgun e ăsta. Are spuciuciu așa. Ia vezi, ia. Să Ai, bum. Nu fi pure. Mă bag și eu pe... Mă bag și eu pe mid cu el. One mid, double door. Yeah, I'm going with the shotgun on mid. Oh, m-a bătut. Pe mine nu, încă. L-am bătut, sunt prea bun, frate, ce se întâmplă? Bă, mă enervează jocul ăsta, deci, man, do something. Pă bune, mă, și pe mine mă enervează și cred că... Deci că... Cel mai prost dintre proști se joacă CS acum. Adică eu. Nu, că eu iar încerc smoke-ul ăla, dacă nu reușesc. Eu am dat toți banii pe grenazuri. Uite cum se duce flash-ul ăsta. Wow. Bă, am tras în el, băgam și gura lui să bag. Bă, oh my god, mid, mă. Bă, mă cac pe el. Dă-te! Te-ai zis că l-am mărit de la focul meu? Hai să Cine plantăm Te-ai B. dat în fața mea? În spatele tău. În spate. Salut. Salut, bagasul. Ce ăsta? Ia Da, vezi mă, glocul cam ăsta. Vino mă, Ai, al tău. Mi-a dat nade, a murit. A murit, am 20 HP. Bă, leu. Ține acolo, tată, că e rău. Mort. Dacă știi ce e acolo, mi-a dat 2 nade-uri. Mortul nu dacă mai e. Dacă ai deinstale jocul. O, blea. L-am bătut și m-a așteptat cu arma. Da, pușează acum, rezultate. Mi-a dat cap, bă, că nu-l vedea. Am L-am bătut bătut pe doi. nade-uri, prost. Bă, și bă. Bă, și bătusem bine. Păi, a băgat mi-aș gura lor să bag. Nu-mi place, bă, mă supăr. Nu, că eu iar dau smoke-ul ăla, nu. Hai, lasă. E fain că îi dau flash de pe mid. Nu știu cum, dar dau. Deci îmi iau Da, și poziția aici de te. L-am dat, da? Țineți-vă bine. Am sărit pe midul ăla, i-am dat cap. O să iasă unul din short. E leu rău, bă, băga mi-aș gura lui câtă viață mai are, că mă... S-a speriat pe ăsta mea. Mă supăr, opa. Lunge. Planting for short. City. Nice. Am bomba, am o direct... A. Dacă pleci acum să știi că nu mă mai vezi. Ce rămas bun de la ochii ăștia verzi. Nu mai cânt. Nu m-ar fi pe...
Unul mid. E unul lung. Dau prin smoke, că cine știe. Unul în bază la noi. Bă, în spate, da. Am văzut pe ăla. Bă. A dat prin ușă, bro. Vezi că e unul gen pe lung și un gen 2 pe lung. Da, sunt toți. E și în spate. Bă, coai, mi-a dat Cum a în dat? friptură. Ce-i semnul la mă, a dat din aer, adică aer. Da, da, din aer. What Altă a e. bambă clat. Hai să mai cântăm piese ca să luăm copyright. Păi să Mă mint eu? întreabă lumea cu ce parfum mă dau mereu. E mult, e greu, e mult, e greu. Dar nu e parfumul ăsta, e mirul meu. Gambani, gambani, mă enervează. Hai că dă ăsta cu A cred. murit. A murit, mamă. Mamă, v-ați dat-o slash, bă. E unul minune și să cu AFP-ul. Am luat harboară. Dă-i. Tot-te urcă-te, bă! Nu fantaza. Oh, Bă! Era să zic eu ceva frumos. GG, frate, am Da, să da, asta. Dacă pleci acum, să știi că nu... Programele astea în care avem camere. Îmi plac băieții. Știam. Rapadunga dunga, rapiraperunga. Mi-a dat ăsta smoke în ochi. A murit. Mamă, o să să-și apă. Mamă, bine că e la măta în pizdu. Bă, Bă, what? Așa, bă, tata. Man, go, it's one, man. Double pick, it's one. Double pick. Nice. Good. După rând asta meritam locul 1, dar mi-a dat ăsta locul 2. așa mai... Opa! Opa. Așa, am și skin-ul ăsta frumos așa pe 4. E șucar și el. Lingangu, liguli, goța, lingangu, liguli, goța, lingangu, oh! Mort unul. Mort cu mine. Mort încă unul. E un chiar aici în dreapta. Mort încă unul. Na, bro. Mi-a furat kill. A fost asist. La tine.
Culcat. MVP în runda asta. Dacă nu a luat MVP de între jocul. Bă, am eu kit. Am eu kit, dă-te, că am eu kit. Aha. Ai MVP! Uhu! Nu, mă, gata. Prea bun, prea canatar. De la tunar pleacă șmecheria, da? Să nu uitați. Mă gândeam. CS Arsenal Tunari. Promovată Liga 2, știi? Nu, ăștia nu se spune. Îndrăznit. Bă, oare ca pe GTA dacă ții granada prea mult în mână, bube? Bă, are Rainbow de-l abia am ieșit și mi-a dat cap cacao. Nu e corect. Ia. E asta ce? Unde sunt toți băieții? Chiar acolo sunt. Last maybe half HP. Ah, Good job. Can you take AK? Yes, I think. Remontada. Sunt prea bun la jocul ăsta, bă, dar nu vreau să arăt. Nu vreau să... M-a zis Navi să fac un cont. Da. Și Face mi-a mai zis să-mi facă, dar nu am timp, frate, să... N-am timp să idei, știi că... Dai seama. Să cam știi că lumea... Mama, e acolo. Și în tunelul ăsta aici, bici pe tarde, dăm pe tarde tot tunelul. Vezi că e cu un flash. One low. Lower. Vezi că e fix la tine. E fix la tine. Uai, mă! Dacă știi că mă așteptau. Am murit. Mâine ce e duminică? Mama, e zi liberă, oh my god. Am mai du-te odată în partea altă. Bă... Man, say it's mid, please. Mi-au Zeus o șansă am. Mă duc direct. Bă, dacă ții Zeus, plătești tu de întâlnirea viitoare, care? Long steps. Oi, blad. Nu-i nimeni B. Ce că lungă se aude. Aha. Nici mici toți au adevăr. E la carne. One on ramp. One on ramp. Last ramp. Ramp. Purple left. On your left.
să scor cu 9-8, e bine, mă. Dacă știi cum a sărit ținta pe ăsta ultimul, opa. Am un pic cheat. 18 kill-uri, băi, bled. Da, și eu 7. E bun, Zeus, te omoară dacă dau în tine? Da, nu. Ia. Nu. Nu merge, cred că îți dau în colegi. Sau... Nu prost, le-ai dat-o pe lângă. N-are A, da? Nu, fi prost. Omoră pe ăla. Wow. Mulțumesc. Ce-o bine am luat. Stai. Dă-te de smoke acolo. Mo. Ți-am dat jumătate de viață. Nu ți-ai să te dai. Short. Dă-te. Rămâi. Sper să vină sau să planteze. Aștept aici să se pună să planteze. Side, guys, what are you doing? I'm waiting in the B. Ah, good job. Ah, it's A, okay. Fuck your mother. Nah, lick my cock. Bă, îmi dau ăștia kick. Ma. Dă să nu, Matei, dă nu. E votul meu, frate. Bă. You are just wait on your team. Bro, I got tattoo AK-47 on my hands. Shut the fuck up. Și eu, dar nu pot Băga să mi zic. mai tos. Te mai. Eu zic și el, aleargă pe aici. Băi, dă-te în familia, mă, tis, la maratona, ce îi alergi așa? Wow. Normal că sunt ăștia niște proști. Nu pot să-l bată pe un fraier. Du-te pe acolo, du-te. Nu tot o să ai deja. Nu, e bomba aici. Helal, bravo. Aldo, îmi ce ești. Până la cât timp? Până la 12? Până la 13? Purple, Sibau. Yes. look at me. Oi, блядь, no, suca. You don't have balls to shoot me. You don't have No, balls. I have. You don't have. Shoot me if you have balls. You are just a retard. Bro, it's a complete you play CSGO in real life. What did you say? You play CSGO in real life. You know, with guns and boom boom. I don't think so, bro. Hey, where are you from? I'm from Turkey. Da, Turkish arunci pe ciuci. Are you Ronaldo? Man, let the ace, you fucking stupid fucking gay fucking kid. I make case if you're not gay. Bă, ce prost. Kebab, Bro. kebab. Can you laugh one more time? Your mother, your mother, your mother seviorum. Your mother seviorum. Turkish I'm your kebab. mother seviyorum too. Bro, laugh one more time. Good boy. You don't need it, am murit ăla, you don't need. Bro, can you laugh one more time? Bro, laugh. Oh! M-a plimbat și eu cu cuțitul în mână și ăsta pe aici. E și el e cu vaca.
Bro, laugh one more Biceps. time. Laugh. You know, haha. One more time. I like your laugh. Sibau. One shot. Oh shit, I'm single, what the fuck? What the fuck, Romania? 3 cars of police in front of my home, what the fuck? I go full rush. Oh, блядь. No, nahui. Dacă tu câștigi runda asta, îți dau 10 lei. Ce pula mea să chit? Ha. Că să mișcă la escape, te reghidat. Ma, de trrr, boom. Allah. Allah, Allah. Purple, where are you from? He You doesn't have gas a in. AK tattoo on your hands, right? Yeah, yes, yes. I got the AK-47 on my hand. But where are you from? Is it adevărat? Where do you think? Where do you think? Where do you think? Yeah. It's a Balkan country. Romania? Yeah. Is it true? Yes. Like I want to sushi pula. It means in Romania I love you. Say again? Sushi pula. Means I love you. Such pull up. Yeah. That's You good. are my best friend. Yeah, I from love now you. on, okay? Yeah. Can you say îmi placoaile? Îmi plac coaie. Da. Am I right? Yes, it's very good. Say again, îmi plac coaie. Yes, very good. Thank you. What's that mean? Ce zic? I'm from a good family, you know. That's what it means. Good job. Yeah. Tell me something in Turkey. One is low HP. Is that? Good job. Bă, ce prost e asta. What to say in Turkey? Say something in Turkey. Say, what did you say? Say something in Turkey. You know, Orospu çocuğu. yeah. That's mean seni seviyorum. Yeah. Cum a râs ăla pe fundal când mi-am dat seama. Is it good? Yeah, very good word, I like it. Seviyorum, Erbander, seviyorum. Ce se mai spune, bă, să zică? Yes, I know Turkish. I'm from Turkish. Am murit. Yeah, I'm from Romania, cause I'm placoaile, say again. I have bomb on short. Purple, my best friend, come to help me. Where? Short? Ой, блядь, no short, no bomb short. Ой, блядь. I have the bomb. Yay! Say îmi placoaile for the win. Îmi placoaile for the win. Placoaie Yay! for the win. Yay! I Is love it you, good? bro. Yes, yes, Am I- yes. Am I good? Yes. Yes, very good. You are my best friend. Yeah, I love you. I love you too. Nu, trebuie să-i serios. Gata, băieți, ăsta a fost episodul. Deci, da, hai că n-am jucat și CS, adică cu Turkish ăsta de îi placoaile, se pare. Bă, cam asta a fost, deci mâine revenim cu Resident Evil. Am noapte bună.